Sincer vă spun, n-am vrut să fiu aici, nu aici, în seara asta dumneavoastră. Funcția pe care sunt acum, am avut senzația că n-am experiență, că nu mă pricep, că... De afară pare foarte, foarte frumos și foarte simplu. Din interior, vă spun eu că sunt atâtea probleme că nici nu vă puteți da seama. Iar în această perioadă, problemele s-au și mulțit, pentru că, mă rog, eu am altă gândire. Gândire de manager și nu sunt de acord ca în contractul unui fotbalist, sau în convenția cu un fotbalist sau cu un sportiv, el să aibă numai